Recent, pe site-ul Consiliului Județean a fost publicată lista cu bugetul pe care îl va primi fiecare primărie în parte. Anul acesta se pare că vom avea parte de o surpriză. Primăria Giurgiu a primit 6 miliarde, cu 4 miliarde mai puțin decât anul trecut. Consiliul Județean Giurgiu a împărțit suma de 164 de miliarde de lei provenită din sume defalcate din TVA și din impozitul de 20% pe venit primăriilor din județ pentru echilibrarea bugetelor locale. Se pare că primăria Giurgiu nu este singura care va primi cei mai puțini bani în acest an. În acea situație se află și primăriile din Comana și Prundu, care nu vor primi mai mult de 1,1 miliarde. Așadar, cele mai mari sume, dar în același timp mici față de anul trecut, le vor primi primăriile Giurgiu și Mihăilești, respectiv 6,25 miliarde și 4,60 miliarde lei, în timp ce orașului Bolintin Vale îi va reveni suma de 3,55 de miliarde. În ceea ce privește comunele, repartizarea s-a făcut astfel. Cele mai mari sume au fost alocate comunelor Clejani 4 miliarde, Malu 3,8 miliarde, Grădinar și Adunații Copăceni 3,7 miliarde, Călugăreni 3,60 miliarde, Băneasa, Ghimpas, Gostinari, Gostinu, Izvoarele și Florești Stoienești 3,5 miliarde, Buturugeni, Singureni și Izvoarele 3,4 miliarde, Greaca, Mârșa, Oinacu și Crevedia 3,3 miliarde, Bolintin Deal, Frătești, Găujani, Stănești, Ulmi, Vărăști, Vânătorii Mici 3,2 miliarde, Cosoba, Stoienești, Schitu, Joița și Hotarele 3,15 miliarde, în timp ce la Gogoșar s-au dus 3,1 miliarde. Buget sub 3 miliarde a fost alocat comunelor Bucșani 2,09 miliarde, Bulbucata 1,9 miliarde, Colibaș 2,4 miliarde, Daia 2 miliarde, Găiseni 1,85 miliarde, Letca Nouă 1,9 miliarde, Mihai Bravu 2,8 miliarde, Putineiu 1,9 miliarde, Răsuceni 2,85 miliarde, Roata de Jos 2,95 miliarde, Slobozia 2,2 miliarde, Toporu 2,7 miliarde, Valea Dragului 2,45 miliarde, Vedea 2,15 miliarde și Herăști, care a primit 2,45 miliarde lei. Primăriile Comana și Prundu au primit cei mai puțini bani, respectiv suma de 1,1 miliarde pentru fiecare. Aurel Enache, edilul localității Comana, se declară nemulțumit de împărțirea bugetului. După părerea mea, asta e ca trei mulțumire față de cele 3.600 de voturi care i-am adus domnului președinte în Ustățea și am avut și o contribuție majoră să-l ajutăm, din păcate, să ajungă președinte Consiliului Județean. Suma destul de mică primită în urma repartizării bugetului nu va afecta proiectele aflate în derulare, primarul comunei Comana dând asigurări că va face tot posibilul să fie finalizate și fără ajutorul Consiliului Județean. Se știe că una dintre comunele din, și nu mi-aduc laude singur, dintre de la Giurgiu, Comana are multe proiecte în derulare, nu numai pe fonduri de dezvoltare, da? Pe buget sau pe Ministerul Dezvoltării, ci și fonduri europene. Avem un gal, avem... Dar ne descurcăm și fără partea lor de confinanțare care trebuiau, erau obligați Consiliul Județean să le acorde. Lista cu repartizarea bugetului a fost afișată și în holul instituției Consiliului Județean, care poate fi consultată de oricine dorește și care poate, în termen de 15 zile de la afișarea acesteia, să facă propuneri, să aducă sugestii sau opinii cu privire la proiectul de hotărâre.